În urma descoperirii de către generalul de brigadă și profesorul dr. Vasile Ciuchi a unei teze de doctorat dedicată doctorului Guépin, s-a putut stabili ce este real și ce este fabulație în biografia celebrului general medic Carol Davila. 8 aprilie 1828. Atunci s-a născut în Parma Carlos Antonio Francesco, fiul contelui spaniol Antonio Lorenzo de Bidonello. Contele, capitan în armata regală spaniolă, se căsătorise în Sevilla cu o nobilă austriacă pe care o răpise, fiindcă familia ei se opunea legăturii, dar cu acceptul viitoarei soții. Copilul, cum am arătat, s-a născut în Parma, unde tatăl său se afla în misiune, probabil, diplomatică. Din motive încă necunoscute, familia a trebuit să se refugieze în Elveția, la Berna, unde în anul 1832 contesa a încetat din viață. Contele și copilul au rătăcit o vreme prin Germania, trecând prin München și Berlin, în 1840 stabilindu-se în Hamburg. Îmbolnăvindu-se grav, contele a trimis 900.000 de franci fratelui său, aflat în Madrid, în vederea ajutorării lui Carlos după decesul său. La 10 mai 1842, contele de Bidonello și-a dat obștescul sfârșit, fiind înmormântat în cimitirul catolic din orașul hanseatic. Un incendiu devastator, întâmplat la scurt timp după mormântare, a distrus centrul orașului, inclusiv pensiunea în care locuia familia contelui, dispărând cu această ocazie și documentele acestuia. Disperat, tânărul i-a scris unchiului, care l-a chemat la Madrid. Ajungând la Amsterdam, a fost prădat de servitor. Ghinioanele păreau interminabile. A luat decizia, poate prea curajoasă, de a călători pe jos până în Spania. Cu banii obținuți pe ceas a ajuns la Paris. Șansa i-a scos în drum pe rectorul Academiei din Limoges, René Rabusseau. Acesta a descris întâlnirea astfel: duminică spre amiază, când ieșeam să inspir aerul de țară, am întâlnit în suburbia Parisului un copil de 14 ani cu o figură interesantă, încă destul de bine îmbrăcat, dar obosit de o lungă călătorie, care întreba trecătorii de drumul de urmat spre Spania. Cum persoanele cărora li se adresa nu-l înțelegeau, m-am apropiat de el și am înțeles imediat că se întorcea de la Hamburg pentru a reveni în țara sa natală. Vorbește germana, latina și puțin engleza. Primul meu impuls a fost să-i dau banii pe care îi aveam la mine pentru a-și putea continua călătoria. Însă, trezindu-mi interesul câteva noi detalii ale povestirii sale, mă decisesem să-i plătesc un loc pentru Bordeaux și să-l recomand colegului meu de acolo, când o fericită inspirație m-a făcut să renunț la acest proiect pentru un altul pe care îl consider mai bine conceput. Impresionat de povestea tânărului Bidonello, rectorul l-a încredințat cumnatului său, medicul Guépin. După ce i s-a verificat versiunea biografică, a fost practic adoptat de noua familie. La recomandarea medicului, în anul 1843 a făcut un stagiu la farmacia lui Léon Lesant din Nantes, concomitent pregătindu-se pentru bacalaureat. Rectorul, la care a apelat iarăși, îi va face rost și de un certificat de identitate pentru înscrierea la examen. Era cetățean francez și se semna deja Francis Charles Davila. A luat bacalaureatul în științe la Angers în 1850 și, cu ajutorul financiar al medicului Guépin, a continuat în același oraș studiile superioare în medicină. Cât a fost student, s-a distins în timpul epidemiei de holeră prin eroism și devotament față de populație. După 2 ani, la insistențele tatălui adoptiv, a plecat la Paris pentru continuarea studiilor. Acolo a cunoscut-o pe contesa d'Agoult, cunoscută mai ales sub pseudonimul Daniel Stern, în casa căreia a întâlnit-o pe Blanchine Liszt, fiica acesteia cu marele pianist și compozitor Franz Liszt. S-a îndrăgostit fulgerător de ea și, fără a sta pe gânduri, a cerut-o în căsătorie. A fost refuzat, nu de ducesă, ci de Liszt. Contesa îl adora. Este o fire de elită, îi se va destăinui ea lui Guépin. Unii fiziologist ca dumneavoastră pot să-i spun: este un exemplar de rasă. Faceți foarte mult pentru el și totuși nu suficient. Merită, îi se cuvine totul. Contesa ajunsese să-l considere chiar un membru al familiei.
În afișierul Facultății de Medicină din Paris, la începutul anului 1853, stătea de câteva zile un anunț, neînsemnat la prima vedere, scris pe un sfert de coală de hârtie, redactat și semnat de însuși decanul facultății, de profesorul dr. Beclar, care primise la sfârșitul anului 1852 două adrese, conținând fiecare câte o rugăminte, în fond asemănătoare. Șahul Persiei ruga guvernul francez să binevoiască a desemna un medic valoros care să accepte a veni în Persia ca medic personal al său. Cea de-a doua adresă era semnată de domnitorul țării românești, Barbu Știrbei, și avea un conținut oarecum identic. Tânărul absolvent va alege drumul țărilor române. Poate și datorită sforilor trase de Liszt pentru a-l îndepărta de fiica sa, însă oficial la recomandarea Facultății de Medicină, în anul 1853, guvernul imperial francez îl va trimite pe tânărul medic Charles Davila în Valahia pentru a ocupa funcția de inspector general al Serviciului Sanitar al Armatei. Astăzi știm la ce a condus alegerea făcută atunci de tânărul medic Carol Davila, însă nu ne putem reprima întrebarea: oare în ce condiții ar fi apărut Facultatea de Medicină din București dacă Davila ar fi acceptat solicitarea șahului Persiei? Sosirea acestui om excepțional merită un citat, cu atât mai mult o destăinuire personală. Mama mea, îi va scrie el doamnei Rabusson în 17 aprilie 1853, nu vreau să mai întârzi și vă voi informa, deși foarte pe scurt, despre sosirea mea la București. Călătoria pe Dunăre a fost destul de rapidă și foarte interesantă. Am debarcat pe 13 aprilie pe pământ Valah. O trăsură de poștă mă aștepta la Giurgiu și, a doua zi, 8 cai mă duceau cu o viteză amețitoare către scopul călătoriei mele. Aveam cu mine 2 curieri și un ofițer al poștei înarmat până în dinți, care, cu carabina sus, se ținea de scaunul caleștii și îi zorea fără încetare pe surugii, transmițând diriginților de poștă ordinele de a ne pune caii la dispoziție pe cheltuiala guvernului. De la Giurgiu până la București nu e drum, se galopează peste câmp. Se traversează râurile pe poduri de lemn atât de fragile și de nesigure, încât, fără voie, ți se face pielea de găină de teama unei băi reci. La barieră mi s-a dat o scrisoare în care eram avertizat că locuința mea, nefiind gata, îmi rezervaseră un apartament la hotelul France. Astfel numesc ei o magherniță îngrozitoare în care se găsesc numeroase exemplare din toate insectele turco-valahe. Aveam la mine o scrisoare de la ministrul afacerilor externe pentru consulul general al Franței, domnul Puiot. El m-a prezentat alteței sale principele domnitor, care m-a primit cu multă amabilitate. Va intra în funcție imediat prin decret domnesc, fiind ridicat în grad de major și numit medic șef al armatei, la Spitalul Militar din București, găzduit pe atunci de fosta mănăstire Mihai Vodă, în mare parte ruinată de cutremure. Cele 250 de paturi existente erau insuficiente. Din cauza izbucnirii unei epidemii, a petrecut de la bun început peste 10 ore în spital și în sucursalele lui. Dinainte acestei situații și-a propus să nu redacteze un raport până nu va cunoaște în detaliu situația. Îl va cunoaște pe inginerul Lalanne, adus în țară cu familia pentru introducerea sistemului metric. O vreme, acesta va fi singurul său prieten. Va încheia un raport în care va prezenta și propunerile de îmbunătățire a sistemului medical. Vodă Știrbei s-a arătat încântat de tânărul francez, însă luarea unor măsuri a fost blocată de izbucnirea războiului Crimei, domnitorul refugiindu-se la Viena, oastea pământeană trimisă la vatră, iar orașul fiind ocupat de trupele austriece și otomane. Noua conducere a Bucureștilor îl va destitui din funcție, însă abnegația și eroismul îl aduc în prim plan. Deși se îmbolnăvește grav de reumatism în zona cotului stâng, se îngrijește de bolnavi indiferent dacă sunt austrieci sau turci. La finele războiului, sultanul l-a decorat cu ordinul Medjidie clasa a 3-a. Această recunoaștere a meritelor sale, precum și revenirea pe tron a lui Barbu Știrbei, care l-a repus în funcție, au însemnat o evoluție sigură, aproape liniară, a carierei sale pe aceste meleaguri, pe care nu le va mai părăsi niciodată. A reorganizat spitalul militar de la Mihai Vodă, a efectuat tot în anul 1855 prima transfuzie de sânge, a organizat școala de mică chirurgie după modelul școlii din Angers, prevăzând o programă în care figurau limbile clasice, limba franceză și istoria universală, în anul 1856 alegând 12 elevi pe care îi va repartiza secției farmaceutice, el inițiind astfel și învățământul farmaceutic.
În anul 1857 va transforma această unitate de învățământ în Școala de Medicină și Farmacie, căreia îi va atașa o nouă secție veterinară, titular fiind protoveterinarul Lucaci. În acei ani se va căsători cu Maria Marsi, care s-a stins din viață la nașterea unui copil în martie 1860. Impresionat de tragedie, Carol Davila se va dedica și copiilor orfani. Va întocmi un proiect pentru îngrijirea copiilor orfani de către serviciul sanitar, dar până la rezolvarea lui va crea un azil pentru 40 de fete orfane în propria casă din dealul Cotroceni, în clădirea de pe strada Colții, ce aparținea fostei sale soacre, boieroaica Sultana Marsi, înființând un azil pentru băieți orfani. Tot atunci înființează în Mahalaua Pantelimon și o școală de surdomuți cu un profesor francez, și el surdomut. Considerat deja un fenomen, a fost acceptat și de înalta societate valahă, cu atât mai mult cu cât Alexandru Ioan Cuza îl ridicase în grad de general medic. Elaborează măsuri pentru apărarea sănătății muncitorilor și organizează primele dispensare în țară. Înființează, împreună cu un horticultor austriac, grădina botanică din București, pentru instruirea studenților mediciniști și mai ales pentru aprovizionarea cu plante medicinale a farmaciilor. La 30 aprilie 1861 va avea loc căsătoria sa cu Ana Racoviță, os domnesc și nepoata marilor boieri golești, care îi va dărui 2 copii, pe Alexandru și Elena. Aceasta va obține pentru azilul din Cotroceni patronajul Elenei Cuza. În 1864, la propunerea domnitorului, adunarea deputaților i-a acordat în unanimitate indigenatul. Datorită eforturilor sale, Școala de Medicină și Farmacie a fost transformată în anul 1869, în al 3-lea an de domnie a lui Carol I, în Facultatea de Medicină, Chirurgie și Farmacie. Însemna echivalarea învățământului medical românesc cu cel european și din întreaga lume. Tot datorită lui, la 18 iunie 1874, România adera la organizația Crucea Roșie. În ziua de 13 ianuarie a aceluiași an, îi decedase soția ca urmare a unei erori a doctorului Bernath, asistentul său, și această pierdere fusese foarte greu suportată. Războiul pentru obținerea neatârnării din 1877 a evidențiat impecabila organizare a serviciului sanitar al armatei. A fost apogeul unei cariere de excepție a unui om excepțional. În zorii zilei de 24 august 1884, la ora 4:30 dimineața, înconjurat de rude și de prieteni, Carol Davila și-a prescris ultima medicație și, observând efectul, a mai putut spune: „Întoarceți pendula către mine. S-a sfârșit. Plec pentru marea călătorie.”